Iată, domnilor, minunea. Deci un client foarte deștept, care până când vrea să fie, cum s-ar zice, să fie no, nevăzut, a cumpărat Agrobion. Noi avem o rubrică în Facebook care se zice faci bani cu Agrobion. Și iată, unii clienți, deja în timp de 8 ani de zile, cumpără diferit Agrobion. Acest domn cumpăra Agrobion vărsat cu bacuri la 200 de litri. Acum s-a hotărât să-și facă și un mic business pe lângă grădina lui bună, o grădină care are și livadă și legume și solarii. Iată, mai încolo sunt solarii. Fără voia lui nu voi filma, fiindcă el zice: băi, eu sub anul nou le vând toate. Că e un comersant încă toate acestea. Deci a luat practic o cantitate mare, să zic așa, o tonă, și vă spun cum se face bani cu Agrobion. Deci el a luat în jurul la 5 euro, să zicem, pe factură, tot cu TVA, litru. Și clar lucru că minimum, cum zice el, 3 euro voi avea, deci 3000 de euro, cum zice el, deci cam ce bani care îmi trebuie în gospodărie, care iernez cu ei, deci îmi conservez solarele, îmi fac toate lucrurile, 3000 de euro. Deci 3000 de euro. Și eu întreb, zic, dar unde îl vinzi dumneatale? Că eu am zis să-mi fac un reportaj, este foarte sfios, nu vrea, zice că nu sunt frumos. Și eu îi spun, zic, și unde le vinzi dumneatale? Le dai în magazine? Nu, zice, în satul meu și în comuna mea, le dau la oameni. Mă duc cu 2, 3, 4 și când îl văd, zici, băi, ia-mi, vezi, și ia, că i-am luat și e bun. 7 ani de zile, deci face o mică reclamă în comuna lui, în județul lui. Eu nu pot să spun date, fiindcă el tare m-a rugat, zice, până când eu îi țin, ca să nu vă stric și dumneavoastră prețurile. Zice că vin la mine și pe urmă nu vin la dumneavoastră. Deci ce înseamnă 5 euro? 25 de lei litru. Deci 25 de lei litru aproximativ pe factură, tot frumos la firma lui, deci și clar lucru că îmi plătește banii și cu acești bani, deci și noi ne conservăm pe iarnă, ne pregătim producerea pentru viitor și, cum să spunem, ambii fericiți, mai ales de rezultatele lui, foarte bune, deci niște rezultate extraordinare, cum zice el. A făcut și un bănuț, legume gustoase, fructe foarte bune, gustoase și așa mai departe. Deci faci bani cu Agrobion. Cum se face? Sunați, găsiți pagina www.agrobion.ro, negociați cu mine, că eu sunt administratorul, doctor inginer Alexei Corcimari, negociați cu mine și luați o cantitate și o vindeți sub anul nou, după anul nou, la sezonul viitor și un ban mai garantat decât la orice bancă unde vă merg procentele. Așa, Agrobion este un produs bun, alții zic că e foarte bun, este un produs înregistrat eco-îngrășământ, este ro-îngrășământ, deci un produs care face minuni în solare, în grădini, la legume și așa mai departe. La cereale, porumb, luați și cumpărați Agrobion și faceți bani cu Agrobion, care poate face bani, care e comerciant de natură, și de ce nu?